Din ianuarie nu se va mai recolta sânge total. Pentru ca centrele de transfuzii să se poată încadra în standardele Uniunii Europene, pungile folosite vor fi numai duble și triple, iar produsele se vor separa. Vestea nu este chiar pe placul conducerii centrului de la Târgoviște, care consideră că măsura nu este binevenită acum, când unitatea funcționează cu aparatură veche de mai bine de 20 de ani. Centrifuga este foarte mică și nu încap decât 4 pungi, nu este pus la punct un sistem de fracționare a plazmei și ar mai fi nevoie de un congelator pentru stocarea acesteia. Ca să ne încadrăm perfect în standardele Uniunii Europene, pungile sunt numai duble și triple și se separă produse din ele, cu riscul să ne depășească la capacitatea de stocare a plasmei sau să casăm din plasmă până când se va pune la punct și un sistem de fracționare a plasmei la noi în țară. Vom putea ca tot sângele colectat să fie separat, mai ales din punct de vedere al procedurii și al acoperirii acestor proceduri în timpul de lucru efectiv, pentru că avem o centrifugă mică în care încap doar 4 pungi și până centrifughezi 35 cât sunt într-o zi, hai să zicem că sunt și zile în care sunt 15, da, sunt și zile în care și sângele nu poate fi lăsat de pe o zi pe alta, sângele nu poate fi lăsat nici mai mult de câteva ore neseparat. Nu se cunosc realele situații din teren și se iau decizii de la birou. La centrul de transfuzii Târgoviște nu s-au mai făcut investiții în aparatură de mai bine de 20 de ani, în schimb s-au adus lăzi izoterme, care nu au putut fi folosite niciodată. Deciziile se iau întâi și apoi se aplică la... Păi normele Uniunii Europene s-au transformat imediat în lege românească, deși știau că noi suntem cu aparatură și cu linie ELISA de acum 20 de ani. Deci pe partea asta nu s-a schimbat nimic. În afară de loturile de lăzi izoterme pe care nu le-am folosit niciodată și agitatorul care e de folos, dar am rămas fără pungi triple, nu s-a întâmplat nicio schimbare.